Înfrângerea din ultima secundă suferită de CSM Târgoviște în fața familiei Schio din Italia nu a supărat pe nimeni, însă a presărat un gust amar în rândul suporterilor. Aceștia și-au încurajat constant echipa pe tot parcursul jocului. Antrenorul grec George Dikeoulakos a fost mulțumit de exprimarea echipei sale în ciuda scorului înregistrat. El spune că primul test a fost un succes. I think in our first test in the EuroLeague we were successful. Primul nostru test în Euroliga a fost succes. And personally I believe that the luckiest team won. Și eu personal consider că echipa cea mai norocoasă a câștigat. Actually, if we watch the statistic, I cannot believe that we have only 47% on the free throws. Mă uit pe statistică și nu vine să cred că procentajul la aruncări libere este de doar 47%. Anyway, as I said, I'm proud of my team, and if we are a new team, we're still trying to find our automatizations inside the game. Oricum, sunt mândru de echipa noastră, suntem o echipă nou formată și încă mai căutăm să creăm automatisme între jucătoare. Letona Elina Babkina și-a coordonat perfect cu echipierele în teren. În cele 31 de minute strânse pe parchet, Elina a reușit 15 puncte și 6 asisturi. Aceasta este mândră că poate evolua într-o asemenea echipă, însă ghinionul a fost principalul vinovat. Maybe it was a little bit unlucky, but I want to say that I'm really proud of my teammates and I have such a great teammates and I think we play a really good game. Poate că am avut un pic de ghinion, dar vreau să vă spun că sunt mândră de coechipierele mele și consider că am făcut un joc bun. Laura Machi a fost jucătoarea care a adus victoria italiencelor. A marcat cele mai multe puncte în contul oaspetelor, 18. Siamo molto contenti e soddisfatti. Sunt foarte mulțumiți și fericiți di aver vinto una partita su un campo così. Am câștigat un meci pe un asemenea teren. Molto caldo con tanti tifosi, che è la prima volta che assistevo a una partita di Eurolega. Cu un public foarte cald și care a susținut o echipă care se afla pentru prima oară în Euroliga.